Bună ziua, doamnelor, domnilor, bun găsit la jurnalul Orei 16, urmărim cele mai importante titluri. Liderul Interlop din Iași, mort în urma complicațiilor după un transplant de inimă, a fost înmormântat în prezența a 10 de oameni periculoși. Cel supranumit Stăpânul Moldovei a fost condus pe ultimul drum de mii de oameni, iar orașul a fost paralizat de cortegiu. Judecătoarea care a șocat atunci când a întrebat dacă tinerii uciși de Pascu sunt în sală este lăsată în continuare să judece dosarul. Cererea de a se retrage din dosar i-a fost respinsă. Situația revoltătoare după explozia care a distrus 10 de apartamente în Craiova. Oamenii sunt lăsați să intre din nou în casele lor, însă doar pe propria răspundere. Vremea la extreme, după temperaturile de vară, avem parte acum de undele mai scăzute decât cele normale, dar și de ploi și ninsori. Cât va dura acest val de vreme rea, aflăm imediat în jurnal.